și de mândrie. Oricum, aceasta înseamnă că toți putem fi neascultători față de Dumnezeu în moduri care pot fie să ajungă titluri senzaționale de știri, fie să ne împietrească inimile. Dumnezeu a urât întotdeauna păcatul. Niciodată nu s-a obișnuit cu el așa cum facem noi. Prin natură el este pe deplin corect, curat și sfânt. El nu este ipocrit, duplicitar sau prefăcut. Prin natura sa, el nu poate trece cu vederea păcatele noastre. Cât de diferit este față de noi. Reporterul de televiziune nord-american Mike Wallace a introdus un program care vorbea despre nazistul Adolf Eichmann, unul dintre arhitecții principali ai Holocaustului. La început a pus o întrebare esențială. Cum a fost posibil ca un om să acționeze ca Eichmann? A fost un monstru? Era nebun? Sau era ceva mult mai terifiant? Era normal? Cel mai surprinzător răspuns la întrebarea șocantă pusă de Wallace a fost dat într-un interviu cu Yehiel Dinur, un supraviețuitor de la lagărul de concentrare care a depus mărturie la tribunal împotriva lui Eichmann. O scurtă înregistrare de la procesul lui Eichmann din 1961 îl arăta pe Dinur, care a pășit în curtea de judecată, s-a și oprit brusc după ce l-a văzut pe Eichmann pentru prima dată de când naziștii l-au trimis la Auschwitz cu 18 ani în urmă. Dinur a început să plângă fără să se poată stăpâni, apoi a leșinat, căzând grămadă pe podea, exact în momentul în care președintele completului de judecată oficial a bătut cu ciocănelul pentru a face liniște în mulțimea adunată. Era Dinur copleșit de ură? Teamă? Amintiri îngrozitoare? Nu, nu era niciuna dintre acestea. Mai degrabă, așa cum Dinur i-a explicat lui Wallace, el a realizat dintr-o dată că Eichmann nu era un ofițer care, asemenea unui zeu cu puteri nelimitate, avea dreptul de a trimite atât de mulți oameni la moarte. Acest Eichmann era un om obișnuit. Îmi era frică de mine, a spus Dinur. Am văzut că și eu puteam fi capabil de așa ceva. Sunt exact ca și el. Încheia citatul din Charles Colson. Speaks for God, Tyndall House, 1994. Afirmația că Eichmann se află în fiecare dintre noi dezvăluie un gând serios și înspăimântător. Pentru a înfrunta răul așa cum a făcut Dinur, riscăm să trecem printr-o experiență devastatoare. Cu toate acestea, cel care citește Biblia își dă seama că Dumnezeu vrea în mod ferm ca noi să înfruntăm realitatea a cine suntem și cui ne asemănăm. Intenția lui Dumnezeu nu este să ne lase să ne înjosim și să ne simțim vinovați. El dorește să ne ierte, să ne transforme și să ne elibereze, făcând din noi oamenii care am fost meniți să fim. Warren Wiersbe notează: există ceva mai rău decât suferința și acesta este păcatul. Nu-l compătimiți pe Iisus care a fost pe cruce, ci fie-vă milă de Caiafa, mincinosul urzitor religios, sau de Pilat, sau de politicianul roman lipsit de caracter, sau de Iuda, hoțul avar care și-a pierdut oportunitatea mântuirii pentru tot restul vieții. Vărsăm lacrimi și o facem pe bună dreptate pentru cineva drag care a fost omorât într-un accident, dar prea adesea nu plângem pentru șoferul beat care a cauzat accidentul. Dăm voie suferinței noastre să ne împiedice să vedem cauza reală a suferinței în această lume, răzvrătirea umană împotriva lui Dumnezeu. Încheia citatul din Warren Wiersbe. Totuși, aceasta nu înseamnă neapărat că o persoană care suferă mai mult decât alta a făcut un anume rău și, ca urmare, a nemulțumit zeitatea, în ghilimele. Superstițiile sau gândirea religioasă întortocheată îi pot uneori determina pe cei grav bolnavi sau care trec prin perioade dificile să creadă că sunt pedepsiți. Iisus a risipit categoric o astfel de concepție. În Ioan 9 citim:
Când trecea, Iisus a văzut pe un orb din naștere. Ucenicii lui l-au întrebat: Învățătorule, cine a păcătuit, omul acesta sau părinții lui de s-a născut orb? Iisus a răspuns: N-a păcătuit nici omul acesta, nici părinții lui, ci s-a născut așa ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Ioan 9, 1-3. Prin aceste afirmații, Iisus nu învăța că omul născut orb și părinții lui erau fără păcat, deoarece în alt loc spune foarte clar că fiecare dintre noi este păcătos. De exemplu, textul din Marcu 7:20-23. El voia să le arate că natura și faptele păcătoase ale omului și ale părinților săi nu au condus în mod direct la faptul că acesta era orb. Cu toții suntem prinși în legătura vieții și aceasta înseamnă că oricând ne putem confrunta cu suferința, cu cele mai diverse încercări. Cauza este mai degrabă lumea în care trăim și nu atât lucrurile de care suntem noi vinovați. Lumea noastră a devenit un loc unde domină răul, nedreptatea și suferința. A da vina pe oameni sau pe puteri nu alină durerea simțită și nici nu oferă răspunsuri pentru înlăturarea cauzelor, pentru vindecarea rănilor. Totuși, identificarea corectă a originii suferinței poate ajuta la găsirea unui remediu, la alinarea durerii și la întărirea speranței pentru viitor. Capitolul 5. Lumea este salvată. Este normal să te întrebi de ce Dumnezeu nu pune capăt necazului din lume. Dacă suntem mișcați de suferința altora, cu siguranță și Dumnezeu este mișcat. În primul rând, pentru a începe să găsim un răspuns, trebuie să ne uităm la moartea Domnului Iisus și la învierea ulterioară. Creștinii consideră că acest lucru este fundamental pentru a putea înțelege ceea ce face Dumnezeu în această lume, sau altfel spus, intervențiile sale în problemele lumii. Creștinii au convingerea că Iisus este Domnul întregii omeniri. El a venit de la Dumnezeu Tatăl pe pământ, trăind o viață sfântă, fără niciun păcat. Cu toate acestea, oamenii pe care i-a iubit atât de mult au uneltit împotriva lui și au hotărât să-l omoare. De ce a permis Dumnezeu o asemenea cruzime? De ce l-a abandonat Dumnezeu Tatăl pe singurul său Fiu într-un moment atât de cumplit? De ce nu a intervenit Dumnezeu pe pământ? Biblia ne învață că există un singur Dumnezeu. El este etern, omnipotent, omniscient, neschimbător, drept, plin de dragoste și omniprezent. Este vorba despre o persoană complexă în divinitate, astfel că Dumnezeu, care este unul, are 3 persoane: Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Reiau, este vorba despre o personalitate complexă în divinitate, astfel că Dumnezeu, care este unul, are 3 persoane: Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Deși aceste persoane ale divinității sunt una, ele sunt totuși distincte. Dumnezeu Fiul s-a întrupat și a venit în această lume pe care a creat-o. El a venit să ne salveze din starea în care am ajuns, starea de separare de El. Unul dintre multele nume ale lui Iisus este Emanuel, care înseamnă Dumnezeu este cu noi. Dumnezeul Universului era îndeajuns de mare ca să se facă mic, îndeajuns de puternic pentru a se face slab. Dumnezeu poate fi departe în anumite privințe, dar El este de asemenea imanent, apropiat de noi, identificându-se și implicându-se în problemele de pe pământ. De fapt, El este în lume. La începutul Evangheliei după Ioan, una dintre biografiile biblice ale lui Isus, se precizează: la început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi. Ioan 1:1 și 14.
Planul lui Dumnezeu era ca la împlinirea vremii să pășească pe scena istoriei umane pentru a-și întinde mâinile spre oameni și a-i salva. Cu 700 de ani înainte de Hristos, Isaia a profețit: căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia va fi pe umărul lui. Îl vor numi Minunat, Sfetnic, Dumnezeu tare, Părintele veșniciilor, Domn al păcii. El va face ca domnia lui să crească și o pace fără de sfârșit va da scaunului de domnie. Isaia 9 cu 6-7. Chiar și locul de naștere a lui Isus a fost profețit cu 500 de ani înainte de nașterea lui prin Mica. Și tu, Betleeme Efrata, măcar că ești prea mic între cetățile de căpetenie ale lui Iuda, totuși din tine îmi va ieși cel ce va stăpâni peste Israel și a cărui obărșie se suie până în vremuri străvechi, până în zilele veșniciei. Mica 5:2. Sunt multe alte profeții despre nașterea, viața, moartea, învierea și influența lui Isus. De exemplu, Geneza 3:15, 21:12, 49:10, Isaia 7:14, 8:14, 9:1 și 2, 35:5 și 6, 52, 14, 53. Psalmul 22. Când s-a făcut trup, Creatorul a devenit asemenea nouă, creația lui. Iisus nu a fost indiferent față de suferința și păcatul lumii, nici nu s-a spălat pe mâini de ele. Dimpotrivă, El a venit pe acest pământ ca să sufere și să moară. Iisus, Fiul lui Dumnezeu, a venit să împărtășească suferința umanității. Pentru că mama lui era fecioară și nu era căsătorită când l-a născut, probabil că el era considerat ca fiind nelegitim, în ghilimele. Istoria nașterii lui Hristos este bine cunoscută, dar realitatea nu a fost atât de confortabilă, așa cum pretind creațiile artistice închinate nașterii Domnului. Neavând un loc în care să stea, Maria a trebuit să-și culce nou născutul într-un staul destinat animalelor. La scurt timp după nașterea lui Isus, părinții lui, Maria și Iosif, au fost obligați să se refugieze împreună cu el în Egipt, pentru că regele Irod a poruncit uciderea tuturor copilașilor de parte bărbătească din Betleem. Iisus Hristos știa că avea să fie respins, înțeles greșit, ocărât, disprețuit și urât. În pofida dragostei și a preocupării pe care a arătat-o oamenilor, el a fost numit samaritean, paranteză, un neam disprețuit în acea vreme, plin de poftă, băutor de vin, prieten al păcătoșilor, fiind chiar acuzat că era posedat. A fost batjocorit, scuipat, bătut în cuie și hulit. Dintre cei 12 ucenici ai lui Isus, unul a fost trădător, vânzându-l la prețul unui sclav, și anume cu 30 de arginți. Liderii politici și religioși care ar fi trebuit să înțeleagă învățătura l-au urmărit pas cu pas, încercând să-l prindă în capcană și să-l submineze. În final a fost crucificat. Pentru aceasta s-a născut, așa cum spunea romanciera Dorothy Sayers. Paranteză, Dumnezeu a avut onestitatea și curajul să-și ia medicamentul. Încheia citatul din Dorothy Sayers. Iisus a îndurat amărăciune și agresivitate, chiar dacă El a fost bun cu ei, făcându-le bine. El răspândea în jurul său dragoste și pace când învăța lumea despre cele mai înalte standarde morale către care aceasta trebuia să țintească. Tot ceea ce învăța pe alții era pur și simplu parte din standardele modului său de viață. Vindeca bolnavii, învia morții, hrănea mulțimile înfometate și făcea bine tuturor celor care credeau în el. El n-a ezitat să pătrundă în straturile inferioare ale societății. A avut grijă de cei care erau respinși și disprețuiți, a ridicat pe cel asuprit și a acordat iertare păcătoșilor. Suferința fizică și emoțională.
Cu toate acestea, Iisus a fost trădat și arestat. El a îndurat batjocura unei judecăți, unde chiar și judecătorul său, Pilat din Pont, a întrebat: dar ce rău a făcut? Marcu 15:14. Soția acestuia i-a trimis un mesaj spunându-i să n-ai nimic a face cu neprihănitul acesta. Matei 27:19. Mulțimile au cerut cu strigăte ca Iisus să fie omorât, încercând prin aceasta să-i facă rău și antipatizatului Pilat, nu doar